țeapă și nu o să aveți ceea ce eram eu. Invidios rău de succesul meu. Vorbiți de miliarde, dar foamea vă arde. La voi în buzunare este jale mare. Când vă văd mă apucă mila, că nu vă duce bila, nu vă duce bibilica. Nu sunteți buni de nimica, nimica nu știți voi. Nici când facem 2 plus 2 și aveți numai iar pe voi de gherțoi. Când vorbiți de mine v-ați dau una peste gură, dar de să nu-mi stric Rolex-ul de la mână. Sub picior la mișto, așa v-aș da.